Crăciunul zânelor din grădina mea. În grădina mea, iernile sunt lungi și reci, așa că, înainte să vină înghețul, am adus în casă ghivecele cu flori care își petrecuseră toată primăvara și vara la soare. Și, pe când le căutam un loc nou aproape de fereastră, mi-am dat seama că, dacă pentru flori e prea frig afară, probabil și zânele din grădina mea ar suferi de frig. Așa că le-am luat căsuțele și le-am mutat cu tot cu măsuțe, băncuțe, legănușe și pietre colorate în ghivecele din sufrageria mea. M-am gândit că se vor bucura să petreacă iarna la căldură. Am aranjat, deci, frumos toate căsuțele, așa cum fuseseră și afară, la tulpina florilor din ghivece. Era pace și liniște în noul sat al zânelor. Luminile se aprindeau în fiecare seară, semn că zânele erau mulțumite să stea la căldurică. Uneori, dacă nu scoteam niciun sunet și ne țineam respirația, le auzeam vorbind în șoaptă între ele. Probabil plănuiau ce să facă la primăvară în grădină. Fetele mele s-au bucurat că am adus căsuțele de zână înăuntru și chiar își făceau planuri cum să se joace cu ele. Lia, mai ales, se gândea că poate zânele se plictisesc și își dorea să se joace cu ele de-a musafirii. Însă e foarte greu să mergi în vizită acasă la zâne când tu ești dita mai uriașul și poți ține în palme căsuțele lor. Am auzit-o pe Lia într-o seară povestindu-i surorii celei mari. Mi-ar plăcea să fiu și eu mică, uite atâtica, să pot să bat la ușa zânei Ghinduță și să zic: cioc, cioc, zâna Ghinduță, primiți oaspeți, am adus sărățele și ceai de tei, am chiar și un borcanel de miere și o lămâie întreagă. Ați dori să bem un ceai? Sora cea mare a râs și i-a spus: știi ceva? Nici măcar nu e greu. Uite, am să te ajut eu. Dă-mi mâna și hai cu mine într-o călătorie imaginară în lumea zânelor. Ești gata? Pornim! Și ținându-se de mână, fetele mele au început să se învârtească și râzând s-au rotit până au amețit și au căzut pe covorul cel moale ca o păturică de pluș. Când au deschis ochii, s-au trezit că sunt pe un fel de câmpie mare și în depărtare se vedea un copac uriaș, iar la poalele lui era o casă în formă de ghindă. Irina, unde ne aflăm? Cum am ajuns aici? A întrebat Lia. Cred că dorința ta s-a îndeplinit, a răspuns sora cea mare. Dacă mi-aduc bine aminte, copacul ăsta mare pe care îl vezi e chiar gardenia mamei. I-am recunoscut florile albe. Simți ce frumos miroase? Și casa pare să fie a zânei Ghinduță. Hai să batem la ușă. Bine, zise Lia, dar nu avem ceai, nu avem sărățele. Cum să mergem la zâne așa, fără nimic? Dacă se supără. Eu nu cred că se vor supăra, răspunse Irina. Hai să încercăm. Și dacă nu e acasă, insistă Lia. Irina își duse palma la ochi și, privind în zare, spuse: uite, vis-a-vis de ghiveciul cu gardenia e cel cu iasomia și chiar lângă este bambusul. Sigur găsim pe cineva acasă. Ori zâna Bulinuță, ori băiețel Clopoțel. Să ne grăbim, cine știe cât vom fi așa de mici. Și încă ținându-se de mână, au ciocănit la ușa zânei Ghinduță. Ușa s-a deschis cu un scârțâit ușor. Zâna mititică din prag a spus cu un glas ca de clopoțel: bine ați venit? Vă așteptam! În sufrageria zânei Ghinduță se adunaseră toate zânele din sat. Era cald și frumos înăuntru și mirosea a turtă dulce. Fetele mele nu-și puteau crede ochilor. Vă mulțumim că ne-ați primit în grădina noastră, zise zâna Ghinduță. Sperăm că v-au plăcut florile îngrijite de noi și ne bucurăm că ne-ați adus la căldură. Tocmai ne pregăteam să ne decorăm căsuțele pentru Crăciun. Luați loc, beți un ceai? Un ceai acasă la zâne, strigă Lia. Da, mulțumim! Și imediat, zânele le făcură loc celor două fete la masa lor cea rotundă, le turnară ceai în ceșcuțe frumoase de porțelan și le serviră cu biscuiți. Fetele au petrecut o după-amiază întreagă cu zânele. După ce au terminat ceaiul, le-au ajutat să facă ghirlande de hârtie colorată și decorațiuni din felii de portocale, conuri de brad și bețe de scorțișoară. Și apoi au împodobit un brad înalt
până la tavanul căsuței în formă de ghindă. Nu știam că și zânele sărbătoresc Crăciunul, îi șopti Lia surorii ei mai mari. Sigur că sărbătorim Crăciunul, se băgă în vorbă și băiețel Clopoțel. Noi, zânele, explică zâna Bulinuță, suntem cele care învățăm pe oameni despre bucuria de a dărui. A, faceți o treabă foarte bună, spuse Lia. Noi primim daruri și de Moș Nicolae, și de Crăciun, și de Paște, și de ziua noastră. Dar de dăruit, când dăruiți? Întrebă zâna Bulinuță. Păi, noi suntem copii, ce putem dărui noi? Nu avem bani să cumpărăm cadouri, interveni Irina. Dar nu toate cadourile se cumpără de la magazine, spuse băiețel Clopoțel. Puteți dărui o îmbrățișare, un zâmbet, o mângâiere, puteți face daruri cu mânuțele voastre. Copiii pot face foarte multe, chiar dacă sunt mici. Tu, Lia, adăugă zâna Ghinduță, poți face un desen pentru bunica sau o felicitare pentru vecina care te ia de la școală, ori un ornament de hârtie colorată pentru șoferul care conduce autobuzul școlii. Iar tu, Irina, se băgă în vorbă zâna Bulinuță, poți coace biscuiți și fursecuri și le poți dărui celor dragi. Aveți dreptate, spuse Irina. Aș putea face niște fursecuri cu ciocolată sau poate chiar turtă dulce. Poți să mă ajuți și tu, Lia, dacă vrei. Poți tăia aluatul cu forme. Ce spui? Ne apucăm de treabă? Da, răspunse Lia bătând din palme. Mie îmi place foarte mult să fac prăjituri. Zâna Ghinduță își drese glasul și spuse: Dacă tot sunteți aici, poate ne puteți ajuta. Am vrea să afle cât mai mulți copii un secret și nu știm cum să facem. Știu eu pe cineva care poate să ajungă la foarte mulți copii, sări Irina. Moș Crăciun? Întrebă Lia. Ei, lasă-l pe Moș Crăciun, are destulă treabă. Mama poate să scrie o poveste, pe ea o ascultă mulți copii. Ce idee grozavă, spuse zâna Bulinuță. Haideți, spuneți-ne secretul, insistă Lia. Zâna Bulinuță, zâna Ghinduță, băiețel Clopoțel și toate celelalte zâne din sufragerie se adunară în jurul mesei și începură să șoptească. Apoi, zâna Ghinduță luă o pană de argint, scrise ceva pe un bilețel și le zise celor două fetițe: Dați-i mamei voastre acest bilețel și rugați-o să scrie o poveste. Acum vă vom trimite înapoi în lumea oamenilor. Sunteți gata? Irina puse bilețelul în buzunar și, luându-și surioara de mână, spuse: Suntem gata! Vă mulțumim pentru această după-amiază minunată! Crăciun fericit! Crăciun fericit, fetițelor, spuse zânele într-un glas. Și cu o fluturare de baghetă, zâna Ghinduță mi-a trimis fetițele înapoi. Când am venit și eu de la serviciu, le-am găsit dormind pe covorul albastru. Și în mâna Irinei era un bilețel pe care scria cu litere frumoase: Simți o bucurie mai mare atunci când dăruiești ceva decât atunci când primești. Crăciun fericit! Cred că zânele au dreptate și sper că și voi, cei ce ascultați povestea mea, veți dărui și veți primi anul acesta bucurii. Cum? Încă nu știți ce puteți dărui? Vă ajut eu! În povestea următoare veți găsi 24 de idei de bucurii ușor de făcut de către copii.